Vă salut, prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit! Vă mulțumesc că sunteți alături de mine și astăzi. Vorbim în continuare despre Biblie. Vom încerca să ne dăm seama dacă este o colecție de mituri sau o serie de evenimente istorice reale. Biblia este cartea care a atras și continuă să atragă atenția maximă a întregii lumi științifice. Mai mult, în discuțiile despre Dumnezeu, religie sau morală, mai devreme sau mai târziu, încep a fi utilizate citate din Biblie. Și nu este de mirare, dacă vrem într-adevăr să clarificăm o întrebare și nu doar să ațățăm interlocutorul, avem nevoie să ne bazăm pe ceva. Sunt necesare argumente care să fie acceptate de către ambele părți, drept veridice. Pentru credincioși, cea mai prețioasă sursă de date despre Dumnezeu este anume Biblia. Pentru creștini, această carte este o trimitere de la Dumnezeu însuși. Așa este sau nu, fiecare om decide pentru sine. Dar mulți oameni nici nu sunt interesați să înțeleagă ce învață Biblia. De ce să țirosești timpul pentru niște predici învechite? Cine are nevoie de miturile evreiești? Este cunoscut și faptul că Biblia se contrazice la fiecare pas. Așa să fie oare? Sau? Bineînțeles că este prostesc să ai încredere într-o carte, numai din motivul că în această carte este scris că poți avea încredere în ea, sau din motivul că altcineva e convins că ea spune adevărul. Dar este corect și invers, nu te îndepărta de Biblie doar pentru că altcineva o neagă. Probabil Sfânta Scriptură este de fapt o sursă nesigură de informare. Dar veți putea oare să dovediți în mod convingător acest lucru? Sau cel puțin să explicați de ce credeți asta? Vom încerca să înțelegem toate astea împreună. Cu toate că este cea mai citită carte și în ciuda faptului că Biblia a fost vândută în întreaga lume, în milioane și eventual miliarde de exemplare, există încă multe persoane care se îndoiesc de adevărul acesteia. Trebuie menționat că există într-adevăr o versiune care, pe întreaga perioadă a existenței sale, Biblia a fost editată și rescrisă de nenumărate ori. Cel mai izbitor exemplu este celebra Biblie a sclavilor. În zilele noastre, unul dintre exemplarele acestei cărți poate fi văzut pe pereții Muzeului de Biblie din Washington. Biblia sclavilor a fost scrisă la începutul secolului XIX cu un singur obiectiv: păstrarea sistemului de sclavi cât mai mult posibil, ceea ce a fost foarte benefic pentru bisericile americane și engleze. Printre proprietarii de sclavi a circulat o Biblie similară pentru populația neagră de pe planeta noastră. Scopul nu a fost doar să învețe pe africani să citească, ci să le insufle convingerea încă din copilărie că sclavia este necesară și bună. Dar chiar și așa, această Biblie nu a fost scrisă din cap, dar versiunea principală a fost editată. Să ne întoarcem acum la Biblia clasică. Cum putem spune dacă nu este o colecție de mituri? În primul rând, mitologia nu are o structură istorică clară, iar Biblia are o astfel de structură. Mai mult, multe dintre personajele ei sunt adevărate figuri istorice, informații despre care se găsesc nu numai în paginile Sfintei Scripturi. Iată doar câteva dintre aceste personaje: Chir, Irod, Felix, Pilat Pontius, regina Șebei și alții. În plus, trebuie avut în vedere că evenimentele descrise în Biblie au loc în regiuni geografice reale: Canaan, Siria, Egiptul Antic și Mesopotamia. Dacă Biblia ar fi o simplă colecție de mituri, atunci în întreaga existență a arheologiei nu ar fi existat zeci și sute de mii de artefacte antice care să confirme adevărul anumitor evenimente biblice. Nu este nevoie să căutăm departe exemple, să ne amintim cel puțin de civilizația vechilor hitiți. Inițial, savanții au găsit menționarea acestei civilizații doar în paginile Sfintelor Scripturi, ceea ce le-a dat motive să presupună că hitiții au fost inventați. Cu toate acestea, din 1876, au fost făcute un număr mare de descoperiri arheologice, care sugerează că hitiții au existat de fapt.
Dacă citiți Biblia, devine clar că a fost scrisă nu doar ca o religie, ci și ca o carte istorică. În plus, confirmarea adevărului evenimentelor biblice provine din alte științe moderne, biologie, geologie, geografie și astronomie. De asemenea, trebuie menționat că o parte din informațiile din Biblie au fost găsite și în surse scrise ale civilizațiilor antice, de exemplu, printre sumerieni. De asemenea, există informații despre Marele Potop și despre multe alte evenimente biblice. Luând în considerare toate acestea, am putea spune cu ușurință că Biblia reflectă într-adevăr evenimentele istorice reale și povestește despre personaje istorice reale. Este posibil ca de-a lungul existenței sale, această carte să fi fost redactată și rescrisă de foarte multe ori. În aceste condiții, ar fi putut să-și piardă din exactitatea istorică sau nu? Cu siguranță, o parte din informațiile din ea nu sunt reale, dar nu există prea multe astfel de informații. Ca să ne dăm seama despre adevărul evenimentelor biblice, să facem o paralelă cu știința. Este Biblia neștiințifică sau antiștiințifică? Știința are un rol important în viața noastră, așadar, dacă considerăm neștiințifică o sursă, mai degrabă că nu avem încredere în ea. Și aici trebuie să cădem cu toții de acord. Biblia nu este o carte științifică, nu este un manual de fizică sau o cercetare medicală. Temele abordate în Sfânta Scriptură nu pot fi verificate cu ajutorul experimentelor sau modelelor matematice. În Biblie se vorbește mai mult despre subiecte fundamentale, nu doar despre ce și cum. Mai degrabă, Biblia răspunde la întrebări precum a cui intenție, cu ce scop, ce să așteptăm de la viitor și ce trebuie să facem în legătură cu aceasta. Știința și religia au două scopuri distincte. Această diferență poate fi ușor ilustrată dacă este să comparăm lumea noastră cu o operă de artă a unui pictor, cu un tablou imens. În acest caz, știința se ocupă de studierea vopselelor, a pânzei și a ramei. Ea poate descrie componența chimică a vopselei și poate explica de ce vopseaua se ține de pânză. Savanții pot să deducă regularitatea alternării culorilor pe pânză, pot să încerce să analizeze modul lor de combinare. Aceste aspecte pot fi cercetate chiar dacă nu există niciun pictor. Religia, în acest exemplu, se asociază omului de artă. Ea reflectează asupra pictorului și a conceptului său de creație. Ea se interesează de personajele care sunt ilustrate pe tablou, căci ele participă la subiectul creat de pictor. Vopselele folosite de pictor îl interesează pe omul de artă, dar nu constituie esențialul. Mult mai important este rezultatul, cât de frumos este tabloul, cât de profund, ce îi învață pe cei care îl privesc. Așadar, religia și știința au sfere de interese diferite, moduri diferite de deducere a concluziilor, dar neștiințific nu înseamnă antiștiințific. Acolo unde Biblia atinge subiecte ce interesează diferite științe, de multe ori ea anticipează descoperirile savanților din vremurile mai târzii. De exemplu, în Biblie există instrucțiuni privind probleme de igienă personală, pentru a căror încălcare mii de ani lumea a plătit cu epidemii îngrozitoare sau cu mortalitate înaltă printre copii. Sau un exemplu din cu totul alt domeniu. Ați auzit probabil replici de luare în derâdere a naivității anticilor care credeau că pământul stă pe elefanți sau pe balene. Dar asta era pe atunci o idee științifică de bază, era logică. Toate lucrurile stau pe ceva, prin urmare și pământul ar trebui să stea pe ceva. Iar Biblia, cu încă 4000 de ani înainte, afirma că Dumnezeu a agățat pământul de nimic, iar sub pământ este pustiu. Cartea lui Iov 26:7. Biblia chiar ajută la studierea istoriei. Cel mai mult în textul său, Biblia se intersectează cu subiecte legate de istorie.
Ideea este că, spre deosebire de alte cărți religioase, relatarea Bibliei decurge nu în lumea abstractă a miturilor, în timpuri îndepărtate și necunoscute, peste mări și țări. Întâmplările biblice au loc în perioade istorice concrete, pe timpul unor împărați concreți, în interacțiune cu statele vecine și cu oamenii politici. Bineînțeles, istoria nu poate să confirme sau să infirme că anumite evenimente au fost rezultatul lucrării lui Dumnezeu, dar ea ne permite să deducem dacă Biblia prezintă obiectiv evenimentele care pot fi verificate sau dacă este un simplu volum de povești. Așadar, dacă înainte Biblia era criticată pentru antiistoricitatea sa, în prezent istoricii laici se bazează tot mai mult pe textele biblice pentru a studia trecutul. Nu se poate spune că toate evenimentele descrise în Biblie au fost deja confirmate de săpăturile arheologice. Dar fiecare descoperire nouă din ultimele secole demonstrează iarăși și iarăși fapte din Biblie care până la acel moment erau supuse îndoielii. Autorii biblici s-au dovedit a fi extrem de onești în relatarea întâmplărilor ai căror martori erau. Autorii? Dar oare nu afirmă creștinii că autorul Bibliei este însuși Dumnezeu? Și așa ajungem la întrebarea: cine a scris de fapt Biblia? Vorbind despre faptul cine a scris Biblia, nu în zadar se folosește cuvântul autori. Deseori se invocă următorul argument împotriva veridicității Bibliei: cunoașteți măcar câți oameni diferiți au scris-o? Într-adevăr, aici nu putem riposta. Biblia nu este cartea unui autor concret. Textele ei au fost scrise de aproximativ 40 de persoane diferite pe parcursul a 1500 de ani. Multitudinea de autori nu este un motiv ca să ne îndoim de veridicitatea Bibliei. Dar ce pondere are acest argument în demonstrarea veridicității sau nevericității Bibliei? Oare am crede mai ușor un singur om care ar declara: eu o să vă spun acum tot ce trebuie să știți despre Dumnezeu, viață și întreaga istorie a omenirii? Dar gândiți-vă, acest colectiv de autori, constituit din împărați, păstori, medici, inspectori fiscali și pescari analfabeți, s-a încumetat să scrie o carte integră. În ea poate fi urmărită o linie de subiect. Cuvintele acestor oameni atât de diferiți, care au trăit în epoci total diferite, în mod uimitor, se completează și se confirmă unul pe altul. Aceasta arată ca o adevărată minune. Creștinii explică această integritate prin faptul că toți acești autori au fost inspirați de unul și același Dumnezeu, ca un adevărat om orchestră. El a cântat fiecărui autor melodia sa. Toba nu seamănă cu flautul, dar în final a ieșit o melodie armonioasă. Am putea să nu fim de acord cu asta, dar numărul autorilor nu este un motiv sustenabil ca să supunem îndoielii Biblia, căci altfel ar trebui să aruncăm toate enciclopediile, precum majoritatea lucrărilor științifice. Dimpotrivă, în ceea ce privește Biblia, numărul de persoane care au participat la scrierea ei conferă acestei cărți mai multă valoare. Biblia nu este un manual de teologie. Este mai degrabă o colecție de mărturii despre Dumnezeu. Fiecare martor poate povesti doar ceea ce el știe personal despre Dumnezeu. Și cu cât mai mulți martori sunt, cu atât mai veridică este imaginea celor întâmplate. Autorii Bibliei erau convinși că vorbesc adevărul. Onestitatea acestor oameni aproape că nu trezește îndoieli. Ei nu încercau să se pună pe ei înșiși sau poporul lor în lumină bună. Fie vorba despre prorocii Vechiului Testament sau despre apostolii lui Hristos, ei știau foarte bine care este scopul cuvintelor lor. Pentru orice minciună, un proroc putea fi bătut cu pietre, iar apostolii au murit în chinuri dintr-o singură cauză. Ei refuzau să-și schimbe mărturiile despre învierea lui Hristos. Nimeni nu va fi de acord să moară sau să fie torturat pentru o minciună, dacă știe că aceasta este o minciună. Prin urmare, cel puțin autorii Bibliei
erau convinși că vorbesc doar adevărul. Totuși, aici apare altă întrebare. Să presupunem că martorii sunt de nădejde și ei au relatat totul exact. Dar cât de mult s-au întâmplat aceste lucruri? De atunci, Biblia a putut fi denaturată de 100 de ori, conștient sau din greșeală. Posibil, ceea ce citim acum poate că nu are nicio legătură cu textul inițial al cuvântului lui Dumnezeu. Prietenii, voi ce părere aveți despre Biblie? Este ea o colecție de mituri sau chiar o serie de evenimente istorice reale? Aștept să-mi scrieți părerile voastre. Până data viitoare, când vă aștept cu mare drag, vă reamintesc să dați like și share dacă v-a plăcut și să vă abonați la canalul Teorii Incredibile. Numai bine, prieteni, pe curând!